Salut și bine v-am găsit la un nou videoclip. Videoclipul ăsta va fi despre... Dacă vreți să aflați, dați like acum! Stop! Hello! Hello! Acum o să vă explic o chestie foarte faină. Deci, Momo este o fată care e din Japonia și mulți zic că e un hacker. Dar eu cred că este o persoană în spatele tot de asta. Și dacă sunăm la numărul ăsta, dacă o să strângem o anumită sumă de like-uri, adică vreo 20 sau poate chiar 30 de like-uri, o să sunăm la numărul ăsta și o să vorbesc cu ea prin WhatsApp. Și te zice că dacă vorbești cu ea prin WhatsApp o să-ți trimită poze cu oameni morți sau o să zică că dacă nu te joci cu ea un joc, îți trimite o poză cu persoana iubită cel mai mult de tine, cu maică-ta, cu taică-ta, cu fratele tău. Cam cum s-a întâmplat la prietenul meu, o să apară aici videoclipul ăsta. Vă rog frumos să mergeți și să vă abonați la canalul Tarifa, face o treabă extraordinară. Și el nu s-a jucat cu ea jocul despre care vă ziceam mai devreme și i-a trimis o poză cu o persoană, nu vreau să dau nume, dar o persoană de care o iubește foarte mult. Dacă vreți să vedeți videoclipul ăla, vă las jos la descriere videoclipul, ca să-l puteți vedea și voi. Și eu nu am nimic de spus și eu vă spun BAM! Lot of shit, forgot what happened. I ain't gon' lie, I got